哎呦我的妈！ Ție, mă, păsicule, mă. Că a avut vreo condamnare penală în America. În al doilea rând, eu nu cred că americanii te bagă la pușcărie atât de ușor dacă ai băut și tu o bere. Nu, cred că acolo a fost un caz mult mai grav. Câțu conducea clar